yung malangga. Huwag ka nang minum. Wala man lang tayong water na kaya nga sabi ko pa, bumili na tayo ng tubig sa labas o kundi magdala na ako dito sa bahay. Mas masarap pa tubig namin dito doon eh. Kala ko bawal magdala ng Magdala nga tayo ng kunti-kunti eh. Ako Siyempre, magdala din kami, hindi na isa, tag-isa kami nung ang style ko na lang yung maliit lang, wag. ilagay lang sa sasakyan ni Andrian ang tubig, tapos okay. maglagay-lagay lang tayo. Oo. Pagka, pagpasok, tingnan yung bag natin. Or lalabas tayo, hindi. Lalabas tayo doon, iinom mo, balik. Oo, pwede. May gripo-gripo na ako te. Meron ka, bumili ka? Oo, na-order ko na. Ano ilagay Ay, doon? nainis ako. Wine? Kung ano yung gusto kong, yung parang electric na gripo. Ano Ay, ilagay? nako, color blue pa ang binigay ng, random kasi. Color blue pa ang binigay. Di yun no, tuloy ang ibibigay ko country. Yan yung ilalagay doon sa ano niya. Ano ilalagay mo doon? Yung, Wine? Hindi, tubig. Tubig? Kasi para sa kanya, inaakyat ang laki ng tubig. Tapos ilalagay yung, meron din siya electric. Pero yung electric na nabili ko, iba. Saan mo yung order? Online? Sa, asa na ba yung binidyohan ko? Nakita mo yung disgrasya din sa Tingnan mo. Papo, te? Oo, gapon. Gapon ba yun? Nagpunta kami yung Grecian, kailangan pa wala ma-appointment sa online. Renew ko ng ano ko, yung card ko. Ay, parang Expire na yung 22. Ito, te, ito sana ang gusto ko. Ito sana ang putik blue. Ang gusto pa niyan riyan na kulay. Ano yung bentro sa kopi? Meron pa siyang kuan yung kung gaano 100 ml, 200 ml. Ito yung gusto ko diyan sa Saan kwarto. yung tubig? Ay, ang boyset ito blue ang naibigay. Saan Ayun, yung oh. tubig? Nasa kahit sa baba lang. Ano yung Ito pwede mainit? Ito maganda Pang rin to kopi? nadadala. Oo, yung maliit lang ba pang kopi, no? Hindi mainit yan, tubig lang yan. Bakit lagay-lagay pa dyan? Malamig. Kasi ganun na ako ng ganun. Tongga ng tongga. Malamig. Pero pwede pa pang kopi. Hindi siya mainit eh, walang init to. One lang to, electric lang ba? Para hindi mo iakyat-akyat yung Iar tubig. procurorii cer arestarea preventivă a profesorului de la Bibili ako ng Colegiul medyo Sfântul malaki na Sava, lalagyan ng capital, tubig. acuzat de viol asupra unui minor și anunță extinderea urmăririi penale pentru încă o faptă similară. Încă un elev a spus că a fost abuzat sexual de profesorul de la Colegiul Sfântul Sava. Profesorul în vârstă de 51 de ani este în prezent sub măsura controlului judiciar. Donald Trump spune că nu va participa la o nouă dezbatere cu Harris, candidatul republican la Casa Albă. Spune că sondajele arată clar că a câștigat dezbaterea împotriva Kamala Harris, candidatul pentru stânga radicală a democraților. Cu toate astea, potrivit unui sondaj CNN, 63% dintre alegătorii înregistrați cred că Harris a avut o prezență mai bună în dezbatere și a Okay na yung câștigat local pang confruntarea. lalaki. La sport, Cristina Neagu anunță că se retrage la finalul acestui sezon după 25 Tingnan mo de yung ani de tiyan ko. carieră. Kakain ko lang. Handbalista de la CSM București este singura jucătoare din istorie care a primit de 4 ori titlul de cea mai bună handbalistă a anului. Un alt record al handbalistei e cel de goalgetter all time la campionatul european. Aici a reușit 303 goluri. Și 55 de milioane de euro e suma pe care trebuie să o plătească PSG-lui Mbappé. Comisia juridică a Ligii de Fotbal Profesionist din Franța obligă gruparea să achite suma care reprezintă salarii neplătite pentru 3 luni, aprilie, mai și iunie 2024. Temperaturi scăzute astăzi doar în vestul țării, în rest, meteorologii anunță că vremea se va menține caldă, avem temperaturi ridicate special în sudul și sud-estul țării. Maximele vor fi cuprinse între 23 și 31 de grade. Pe Budina, a doua parte a zilei,